Bună tuturor! Bine v-am găsit la The Shadows FM Creepypasta. După cum ați văzut și în titlu, astăzi vom face colegul meu de bancă este un demon. Îmi amintesc când la grădiniță eram eu cu cei 3 prieteni ai mei și a venit un nou coleg. Părea cam singur, trist. Nu m-am gândit să îi spun ceva. Așa că în momentul ăla m-am uitat în altă direcție. Eu stăteam cu prietenii mei în pauză, ieșisem afară pe bancă, stăteam liniștiți. Dar colegul acela nou părea cam straniu. Se uita ciudat la mine, de parcă era un demon. Dar m-am gândit, chestia astea sunt doar niște bazaconii, nu există. Nu? Orice copil și-a zice asta. Da, m-am înșelat. Stăteam pe bancă cu prietenii mei, dar în spatele meu am simțit cu ceva în suflet, în ceafă, și era colegul acela nou. M-am ridicat pe bancă și am spus să mergem mai departe. M-am pus pe o bancă singur, în altă pauză, și el s-a pus lângă mine. Se uita cu un zâmbet așa ciudat, de parcă vrea să mă mănânce, de parcă un demon ar vrea să... De parcă un demon a venit după mine, că eu sunt noua lui victimă. M-am speriat și m-am dus la doamna și am spus, dar ea mi-a spus doar că să mi fac prieten, pentru că n-are niciun prieten deocamdată. Toți prietenii lui sau care n-au vrut să fie prieteni, n-am mai auzit de ei. M-am speriat, credeam, eu sunt următoarea victima lui. Gata, sfârșitul meu e aici. Nu mai am unde să mai pășesc în viață. Direct îmi iau ghiozdanul, mă duc acasă. Doamna țipă după mine și vrea să mă prindă. Eu fugind spre casă. Ajung acasă, spun părinților mei, am ajuns mai devreme. Ușurat, mă pun în parc, mă duc în parc, în pic, mă uit în stânga-dreapta, poate să nu fie cineva. Sunt cu cei 3 prieteni ai mei, ne dăm în leagăne, până că văr, în leagăn e liber și se dă singur. Unii credeți, poate era doar vânt. Nu, era vară. Era cald afară. Era temperatură. Cel puțin 39 de grade. Unde mai e vântul? La ora 11 după amiaza. Văd speriat. Vreau să fac o poză. Poate pot să-mi fie câțiva colegi. Nu e orice fel de poză. Am văzut acel băiat, coleg nou, stând acolo și uitându-se la mine. Când am văzut poza asta, m-am întors acasă fugind, crezut că sunt vânat. Mă uit la televizor și văd că lângă mine e tot acel băiat. Îl întreb, cum a intrat în casa mea? Îmi spune, nu trebuie să știi. Mă ia de mână și mă duce sub pat și își înfinge diții ascuțiți în gâtul meu. După aceea m-a dus în iad
În momentul acela cream că sunt un înger negru, următorul viitor demon. Acum fiul lui Satan. Deși m-am dus spre o direcție, am căzut undeva și m-am trezit. Ăsta a fost doar un vis. Ușurat am crezut că am scăpat. Deși când mă duc afară, acel băiat îi stătea și se uita pe geam cum eu mă distram.